sănătății, sanitation, which is like cleanliness, da, cu igiena, dress, îmbrăcămintea, exercise, exercițiul fizic, the treatment of disease, tratarea bolilor, the laws of mental development and Legile- moral training. legile dezvoltării intelectuale și ale educației morale. This is the list from the book Education. Aceasta este lista înșiruită în cartea Educație. So parents have subjects they need to be studying, Deci părinții au materii pe care trebuie să le studieze, especially from the Bible and spirit of în prophecy, special din Biblie și spiritul profetic, to understand what God is calling us to do pentru a înțelege la ce ne-a chemat Dumnezeu and what's important for our children to know and understand. și ce este cu adevărat important ca copiii noștri să cunoască. When the children of Israel came out of Egypt, Atunci când copiii lui Israel au ieșit din Egipt, they were put in order. ei erau într-o anumită ordine. And the order was families living together. Și așezarea lor erau pe familii și locuiau împreună ca și familie. Each family having its tent. Fiecare familie avea cortul ei. And my sister and I have actually put together a activity board Împreună cu sora mea, noi am pregătit un fel de machetă sau, da, activitate It's entitled The Sanctuary and the 12 Tribes. cu titlul Sanctuarul și cele 12 seminții. And each tribe or each family, which consisted of thousands of people, Și fiecare seminție care era compusă de mii de oameni each tribe had a banner with a picture on it. și fiecare seminție avea câte un standard, câte un steag. We could say that was their territory. Și putem spune că acela era teritoriul lor. So there was order in the camp. Era o ordine în tabără. It's been beautiful to see the order in this camp. Este frumos să ne uităm la ordinea care există și în tabăra aceasta. Also, there was to be scrupulous cleanliness. Trebuia să fie o igienă perfectă. And that word scrupulous means to minute details. Minute details. Minuțioasă. And so we want to consider that as well at this camp. Și vrem să avem și acest lucru în considerare pe parcursul taberei. Order Ordine and cleanliness. și curățenie. And I hope that we can learn some things about health as well this week. Și sper să putem învăța împreună și anumite lucruri despre sănătate. So I have some bags here. Am aici câteva Anyone interested sacoșe. in what is in my bag? Este cineva interesat de ce am eu aici în sacoșele acestea? So I have 2 health bags. Am 2 sacoșe care mă ajută. And this first one is got some stethoscope pictures on it. Am câteva, cum se numește aia? Stetoscop, da? And I'll have these available so that children especially can check these out. Și în mod normal eu îmi iau aceste lucruri cu mine pentru ca și copiii să poată să se uite la ele. So I have quite a number of stethoscopes in here. Am câteva stetoscope What do you la do with a mine. stethoscope? Ce facem cu ele? Putem să ne verificăm pulsul inimii. All right, and we have some Bătăile health inimii și experts here. You plămânilor. can help the children understand some of those things. Și le putem folosi ca și copiii să înțeleagă anumite aspecte. What do you think this is? Ce este acest lucru, acest obiect? Oh, Uitați-vă înăuntru. this is a human cell, Aceasta este o celulă. and this is what makes it work. Și lucrurile care sunt înăuntru, There's ele a ajută ca celula să Little funcționeze. booklet that goes with it. Există o broșurică care vine împreună cu So as you acest learn the model names of the parts of the cell, pentru a învăța părțile unei celule.
First, that's what you do is learn the names. Prima dată noi învățăm numele părților. On this side, you try to identify what you've learned over here. Și pe cealaltă parte încercăm să identificăm diferitele părți. And then there's a little booklet that tells you what the function is of those parts. Și există o broșurică în care explică ce funcție are fiecare parte a celulei. There's another bag, Am o altă punguliță and a small bag within that bag. foarte mică And we're going to learn what's in this bag on Friday. și vineri vom vedea ce este în această sacoșă mică. What was created on the 6th day? Ce a fost creat în ziua a 6-a? Oamenii, animalele, Man and the animals. oamenii și animalele. So we'll find out what's in that bag at that time. Vom afla vineri ce se află acolo. And I have Am o a inimă heart model. And this comes apart. și ea se poate desface. So on this side you see the names of the Pe o parts. parte putem vedea numele părților And on unei this side you get to test yourself if you know the și names. cu cealaltă parte noi putem să practicăm, să exersăm, să vedem dacă ne aducem aminte de numele. And I have another Fiecărei book părți. from Sunlight Am o altă carte publicată de Sunlight, that's considered 2nd grade to 8th grade. care se folosește în clasele 2-8. It's multi-level, Este pentru toate nivelele. all on the heart. Totul despre inimă. So we want to learn some health here. I also have this bag. I won't go through much in it right now. But what is this, do you think? Looks very smart. Do Ce you am în sacoșa aceasta? Arată foarte interesant, foarte inteligent. carry around one of these? Mergeți pe stradă cu o astfel de sacoșă Do you use it in learning? sau cu astfel de lucruri, If you were to imaginea de pe pick it sacoșă? up, it's pretty heavy. Este destul de grea And the subject of education is pretty heavy. și The subject of education. okay. Subiectul educației este unul greu, cu greutate, But it's one of the most important aspects of learning. însă este un aspect foarte important True în procesul de education. învățare. Adevărata educație. And the most important aspects of education. Și cele mai importante aspecte ale We educației want to carry it around here. vrem să le ținem aici, să le păstrăm aici. Because there's a battle going on for who's to sit on this throne up here. Fiindcă există o bătălie, cine să se așeze în tronul care din mintea noastră. When self sits on the throne, Atunci când euul este Who's the așezat pe master? tron, cine este stăpânul? Satan. Satana este. And if Christ sits on the throne, Și dacă Hristos tronează, who's the master? cine este stăpânul? Christ is. Hristos. That's right. So we get to choose. Așadar, alegerea este a noastră. And that's what we do with this. Și noi alegem cu mintea. We reason. Noi raționăm, We make choices. facem alegeri And choosing to be wise, și atunci când alegem să fim înțelepți, not just wise, but heavenly, have heavenly și wisdom nu doar să fim înțelepți, ci să avem înțelepciunea cerească versus the worldly wisdom, versus înțelepciunea lumească, it's a choice. este alegerea noastră. And so in our family Sabbath school, I always try to have a table set up with health information. Atunci când avem școala de sabat pentru familii, am acest stand cu informații despre sănătate. Health information for the adults, Sunt și informații pentru adulți and then health information for children. și sunt informații și pentru copii. Some hands-on. Ceva lucruri palpabile și manuale. So back to the book Education, Ne întoarcem la cartea Educație. we're told that never will education accomplish all that it might and should accomplish Educația nu va împlini niciodată ceea ce ar putea și ar trebui,
until the importance of the parent's work is fully recognized. Până când nu este recunoscută pe deplin importanța lucrării părinților. And they receive a training for its sacred responsibilities. Și până când aceștia nu dobândesc o pregătire pentru responsabilitățile ei sacre. God is trying to help us to see we need an education, parents. Să ne ajute Dumnezeu să vedem importanța. And when we have educării noastre. children, it's not that easy, is it, to go somewhere else for education? Și atunci când avem copii, nu este atât de ușor să mergem undeva să primim această educație, această And pregătire. so it might be that we get up early in the mornings to study. Așadar, devine foarte important să ne sculăm foarte de dimineață să primim această pregătire. That's what I've been doing for the past 35 years. Acest lucru l-am făcut eu în ultimii 34-35 de ani. I was very sick about 34-35 years ago. În urmă cu 34-35 de ani eram foarte bolnavă. I was losing my ability to reason. Începeam să-mi pierd capacitatea de a raționa. My immune system was gone. Sistemul meu imunitar era la pământ. I felt like I had AIDS. I was getting every virus that came around. Și simțeam că orice virus care era în jur îl căpătam și eu. I felt like I was like a tree being cut down. Mă simțeam ca un copac care era tăiat de la rădăcină. But I was a Seventh-day Adventist. Însă eram adventistă de ziua 7-a. And so I knew the health message. Așadar, cunoșteam despre reforma sănătății. And I had tried, even as a child, to be healthy. Și chiar de când eram copil mic, încercam să fiu sănătoasă. But because it wasn't one of the reasons, it wasn't taught in my home. Însă, din cauza că n-am fost învățată de acasă, I compromised. Eu făceam multe compromisuri. Everybody else was breaking the laws of health. Și alții încălcau legile sănătății. And so my health was going away. Și astfel sănătatea mea s-a deteriorat. Children are active, aren't they? Copiii sunt ființe active, nu-i așa? It's not easy to be sick as a parent. Nu este ușor să fii bolnav și să fii și părinte în același timp. So it was hard. Așadar, era foarte greu pentru mine. But I learned how to give natural treatments to myself. Dar am învățat cum să mă tratez cu remedii naturale. I lived in the bathtub for a long time. Stăteam în cadă mult timp. Give myself fever treatments. Mă tratam cu băi fierbinți. Get the water as hot as I could get it in the bathtub. Cu apă cât se putea de fierbinte. Cold cloth to my head. Cu o cârpă umedă foarte rece la cap. Put on some cold water. Mai puneam și apă rece. Get out, go recover. Și apoi mă duceam să mă recuperez, să-mi revin. Sweat it out. Transpiram mult. Took a long time to get well. Și a fost un proces lung până ce m-am însănătoșit. But you know, when God's ways are sometimes slow, însă știți, uneori metodele lui Dumnezeu iau timp. We tend to give up. Și noi tindem să renunțăm. We're told that most people that try natural remedies multă lume care încearcă remediile naturale don't persevere. Nu perseverează, nu sunt constanți. They don't endure through it all. Nu rezistă până la final. And they give up. Și ei renunță. Well, I knew that I'd given up so many times before. This was like the final. Eu știam că era ultima mea șansă și eu renunțasem de mai multe ori în trecut. I had to go all the way. Însă de data aceasta am vrut să merg până la capăt. No matter if my children liked it.
Nu conta dacă copiilor mei Husband le liked plăcea, it. dacă soțului meu îi plăcea. If I wanted to live, I had to follow God's way. Dacă îmi doream să trăiesc, trebuia să urmez calea lui Dumnezeu. And I wanted to live. Și eu vreau să trăiesc. And I wanted to make it as pleasant as possible for my children Și voiam să fac cât de And my plăcut husband. posibil pentru copiii mei și pentru and soțul meu others. și pentru alții. But that was a very difficult thing to do. Însă a fost foarte greu. And once again, when we're trying to educate others, Și din nou, atunci când încercăm să educăm pe alții, they have a choice. ei au posibilitatea de a alege. They can either choose to follow Ei pot să aleagă să urmeze or choose another way. sau să aleagă o altă cale. And so in my family, there was a split. În familia mea opiniile erau diverse. My daughter came with me. She chose to. Fiica mea a ales să mă urmeze And my son went with my husband. și fiul meu a ales să-l urmeze pe tatălui. And that was about 24 years ago. Și acest lucru s-a întâmplat cu 24 de ani în urmă. I am so thankful that God is a God that gives us freedom. Sunt atât de recunoscătoare că Dumnezeu ne dă libertatea de alegere. Freedom to choose. Libertatea de alegere. He says, choose you this day El ne spune, alegeți whom astăzi you will serve. pe cine să slujiți. I'll give you one illustration before we go on. Vreau să vă ofer o altă ilustrație înainte să continuăm. And there's a book here. I believe it will be here if it's not here now. Este o carte aici sau va fi. Living Fountains or Broken Cisterns. Titlul în română este Ape vii sau puțuri crăpate, By E.A. Sutherland. de E.A. Sutherland. In there, the author brings out Și autorul evidențiază faptul that Lot, că Lot, now remember what the Bible says, as it was in the days of Noah vă aduceți aminte că Biblia ne spune că așa cum a fost în zilele lui Noe and Lot, și în zilele lui Lot, so shall it be așa va fi și în zile de pe urmă, in the days of the coming of the Lord. în zile precedând venirea Domnului. So Lot was given the choice Lui Lot i s-a oferit alegerea of where to live. să aleagă unde va locui. He had a wife. El avea o soție, Where did she want to live? unde își dorea ea să locuiască? In the country or the city? În oraș sau la țară? She wanted to live in the city, right? Ea își dorea să locuiască la oraș. Who's the leader? Who's the priest of the home? Cine este preotul casei? Who should make the main choices? Cine ar trebui să ia hotărârea finală sau cele mai importante? The hotărâri? husband. Soțul ar trebui. Did Lot choose what he wanted or what she wanted? A ales Lot ceea ce el își dorea sau ceea ce ea își dorea? Lot chose to do what his wife wanted to do. El a ales să facă ceea ce soția lui își dorea. They went close to what city? Ei s-au mutat aproape de ce oraș? Care oraș? Sodom. Sodoma. They lived outside the city at first. Prima dată ei au locuit aproape de oraș, în afara orașului, Soon they were in the city. însă în curând ei s-au mutat în oraș, în interiorul The orașului. daughters married men there. Fiicele lor s-au căsătorit cu bărbați de acolo. And what was going to happen to Sodom? Și ce avea să se întâmple cu orașul Sodoma, cetatea Sodoma? It was going to be Avea să destroyed, fie right? distrusă. What are we told down here at the last days? Ce ni se spune despre noi acum în zile de pe urmă? Where should we be living? Unde ar trebui să locuim? The Ar trebui country. să locuim la What's going to țară. happen to the cities? Ce se va întâmpla în orașe?
They're going to be ele destroyed. vor fi distruse. Fire is going to come and burn buildings that man thinks could never be destroyed. Va cade foc din cer și le va distruge. Who had to come and rescue Lot from the city? Cine a trebuit să vină și să-l scape pe Lot din cetate? Angels. Îngerii. Was it easy to leave the city? A fost ușor să părăsească orașul? Wasn't easy. Nu a fost ușor. And so some of Lot's daughters stayed in Sodom. Câteva dintre fiicele lui Lot au rămas în cetate. Some came out with him. Altele au ieșit împreună cu el. How about Lot's wife? Ce s-a întâmplat cu soția lui Lot? What did she do Ce a făcut as she was ea leaving? în timp ce plecau? She turned around. Ea s-a întors cu privirea spre cetate și a devenit o statuie Brothers de and sare. sisters, we need to follow God today. Și surorilor, noi trebuie să îl urmăm pe Dumnezeu astăzi. Now, Lot had a selfish, idolatrous wife. Lot a avut o soție egoistă, idolatră. She wasn't listening to what God said. Ea nu asculta de ceea ce spunea Dumnezeu. We're told in the book, Living Fountains or Broken Ni se Cisterns, spune în cartea Ape vii sau puțuri crăpate that if Lot would have made the decision to follow God, că dacă Lot ar fi ales să-L urmeze pe Dumnezeu, she might have saved her. He might have saved his wife. el ar fi putut să salveze pe soția lui. And so, women, Așadar, surorilor, you have to examine yourself. trebuie să ne cercetăm pe noi înșine. Do you want to follow God Vreți să-L urmați pe Dumnezeu or the world? sau lumea? It's a choice. Este alegerea voastră. Fathers, Taților, the same. vi se aplică și vouă. If the husband is not leading out as the priest of the home, Dacă soțul nu este cel care conduce, we're told căminul, the mother is to lead out. ni se spune că mama trebuie să preia acest rol. Make choices to follow Jesus. Faceți alegerea de a-L urma pe Isus. And there's that possibility, that great possibility that your family will follow. Și aveți acea ocazie sau e mai mare șansa ca familia voastră să vă urmeze. When we make right choices, Atunci când facem alegeri corecte, especially when it comes to the education of our în children, special în ceea ce privește educația copiilor, when your child becomes a spectacle to the world, atunci când copilul vostru va deveni o priveliște pentru lume, a spectacle of God's character, o priveliște a caracterului lui Dumnezeu. so that all that your child does is to bring glory to God. Iar atunci tot ce face copilul va fi spre slava lui Dumnezeu. That will be your reward. Și aceasta va fi răsplata voastră. To be able to present our children to God Să puteți să vă prezentați copiii lui Dumnezeu, with that, clothed in that robe of righteousness. îmbrăcați în haina neprihănirii. And in my owl bag here, I do have a coat. We'll bring out at another time. Într-o sacoșă de aici am o haină pe care o voi arăta cu To altă remind ocazie, us of that coat, pentru a ne aduce aminte de acea haină, that robe of righteousness. acea haină a neprihănirii. So we need to have an education. Noi avem nevoie de o pregătire, o educație. As a parent, Ca și părinți, we have this free right now. avem disponibil acest manual, The 10 Principles of True Education. cele 10 principii ale adevăratei educații. You have it now translated in Romanian. O avem tradusă și în limba română. All it needs is to be printed. Este nevoie doar să fie printată sau When I este deja purchased tipărită. this program, it was $150 in US money. Atunci când am achiziționat-o eu, costa $150 în Statele Unite. My husband actually at that time
made copies for himself and others. Soțul meu făcea copia pentru el însuși și pentru alții, But he never read it. însă niciodată nu a citit acest manual, And the others that received it iar cei care l-au primit, didn't read it either. nici ei nu l-au citit. Did it help them? I-a ajutat în vreun fel? No. Nu i-a ajutat. They're not without hope, but it takes study. Noi nu suntem lipsiți de speranță, de nădejde, dar trebuie să studiem And God will help you. și Dumnezeu vă va ajuta. We're told the only safe guide. Ni se spune că singura... Just one moment. Sure. Numai acela... Yeah, so you can just read it. All right. He only who created the mind and ordained its laws can perfectly understand its needs or direct its development. Numai acela care a creat mintea și i-a stabilit legile îi poate înțelege perfect nevoile sau dirija dezvoltarea. The principles of education that he has given are the only safe guide. Principiile de educație pe care le-a dat el sunt singurul ghid sigur. A qualification essential for every teacher O însușire esențială pentru fiecare învățător is a knowledge of these principles. este cunoașterea acestor principii And such an acceptance of them și o asemenea acceptare a lor as will make them a controlling power in his own life. încât acestea să devină o putere stăpânitoare în propria sa viață. So in my brain bag, În sacoșa mea cu imaginea unui it's creier, heavy. este destul de grea, I have a picture of on this fabric. și, From am Grey's o Anatomy. altă sacoșă cu un imprimeu tot așa cu The parts of a brain. cu părțile creierului. You know, the Bible talks a lot about the heart. Biblia vorbește foarte mult despre inimă. It refers to not only the mental, Însă ea se referă nu doar la aspectul mental, but the affections. ci și la cel afectiv. So I have a brain here. Avem aici un creier. How many of you have ever seen a brain? Câți dintre voi ați văzut un creier? Yeah. You see it now? Îl vedem acum. Sometimes we have to wait a lifetime to be able to see things like this. Uneori trebuie să așteptăm o viață întreagă să putem vedea astfel de lucruri. I think it's important that our children especially know what they're carrying around with them. Cred că este important să, în special copiii, să cunoască ce poartă cu ei mereu. They need to understand the names Ei trebuie să cunoască numele of the parts and their function. părților și funcțiile lor. They need to understand Ei trebuie să înțeleagă how the brain, especially of a child, develops. cum se dezvoltă creierul copilului. That's part of what the training program from Sunlight teaches you in chapter 5. În capitolul 10 a manualului se predă acest lucru. The mind, the developing mind or brain of a child. Mintea în dezvoltare a copilului. Because the brain is different in childhood Fiindcă mintea este, sau creierul este diferit atunci than in adulthood. în copilărie decât în stadiul de adult. And so if you don't teach, and the world teaches this, Lumea predă acest lucru, but it doesn't teach it the way that we understand it. însă nu ne învață în felul în care noi, ca și adventiști, înțelegem lucrurile. The world starts to teach a child the mental, academics, Lumea începe să instruiască copilul în subiecte academice, when the child needs to be developing their physical abilities, când copilul ar trebui să fie dezvoltat din punct de vedere fizic. and their mind needs to be on all the pictures of creation. Și mintea lor trebuie să fie îndreptată spre imaginile din natură. All that God created in those 6 days
toate acele lucruri pe care Dumnezeu le-a creat în cele 6 zile ale creațiunii. We're told especially on the seventh day, Și în special în ziua 7-a ni se spune, which is a memorial of care creation, este memorialul we're creațiunii, to take our children outside ar trebui să-i ducem pe copii afară în natură and talk to them about the object lessons that și să învățăm lecții din lucrurile care ne înconjoară. the object lessons, Lecții cu that obiecte the things of nature teach us, pe care lucrurile din natură ni le învață. where the parables of Jesus were spoken. Acolo unde pildele lui Isus au fost rostite. We're told the Sabbath is to be the most educational day. Ni se spune că sabatul ar trebui să fie cea mai educativă zi. The children need the pictures, Copiii au nevoie de ilustrații, de imagini. not so much the words Nu atât de mult cuvintele, as the pictures. ci imaginile. And so it's up to us as parents Și ne revine nouă ca și părinți to help them see să ajutăm să vadă what they can't see. ceea ce nu pot vedea sau nu observă. So the children are to see through the things they see Copiii trebuie să vadă prin lucrurile pe care le văd what they can't see ceea ce nu pot vedea in the invisible realm. în lumea invizibilă. That means the spiritual. The physical points to the spiritual. Lucrurile materiale ne îndreaptă spre lucrurile spirituale. The worldly system of education deals with what you see. Sistemul de educație din lume are de a face mai mult cu ceea ce putem vedea. The worldly system is not concerned about the spiritual. Sistemul lumesc nu este interesat de lumea spirituală. We're told in the spirit of prophecy Ni se spune în spiritul profetic that we have been giving our children a one-sided education. că noi le-am dat copiilor noștri o educație unilaterală. We need to give them a symmetrical education Noi trebuie să le oferim o educație simetrică that deals with the physical, care are de a face cu aspectul fizic, the spiritual, spiritual and the moral or mental. și moral sau mental, intelectual. And when we do this, Și atunci când facem acest lucru, our children will be well balanced. copiii noștri vor fi educați în mod echilibrat. Mental illness it's just skyrocketing. Bolile mentale sunt într-o creștere exponențială. And the experts, they don't understand, they don't know what to do. Iar oamenii în domeniu nu înțeleg ce se întâmplă. So they're putting the children on drugs. Și Calm them down. Și ei le dau medicamente copilor pentru a-i liniști. We have read here that he only who created the mind and ordained its laws can perfectly understand its needs or direct its development. Am citit aici că doar cel care a creat mintea și i-a stabilit legile poate să înțeleagă nevoile dezvoltării ei. So when God says don't put your children in school until they're equipped to be able to sit longer, Și atunci când Dumnezeu ne spune nu așezați pe copii în școli până ce nu sunt pregătiți din punct de vedere fizic să reziste acolo, he knows because he made and designed our brain. El a știut ce spune fiindcă El a creat și a plănuit mintea așa cum este ea. Our little boys Băieții noștri who are going to be the priests of homes, care vor fi cap de familii, the most important thing they need to understand lucrul cel mai important pe care ei trebuie să le is înțeleagă the spiritual lessons. sunt lecțiile spirituale. They're going to lead their families, Ei vor conduce familii, possibly lead churches, poate vor conduce biserici. be priests of the home. Fiți, dar preoți ale familiilor Do our voastre. fathers know how to do that today? Cunosc tații din zilele noastre cum să facă acest lucru? I praise God that many do.
Eu laud pe Dumnezeu că mulți tați știu cum să facă acest lucru. And our little boys Iar băieții noștri, are looking to their fathers ei se uită, privesc la tații lor so that they can copy what their fathers și are ei vor like. copia ceea ce fac tații lor. And if we rob them by teaching them academics too early, Și dacă noi le furăm această ocazie prin a le preda subiecte academice prea devreme, when the brain isn't even equipped to operate on just academics at an early age, când creierul nu este programat să aibă de-a face cu aceste subiecte atât de timpuriu, they're missing out. ei sunt lipsiți. We see that in our society today. Și vedem acest lucru în societatea de astăzi. In the book of Isaiah, it says, when the children and the women rule, În cartea Isaia spune atunci când copiii și femeile vor conduce, the nation goes down. națiunea o ia la vale. We want to help our little boys Și noi vrem să-i ajutăm pe băieții noștri develop into little priests să devină mici preoți, so they can lead their homes. pentru ca și ei la rândul lor să poată să Like conducă Lot familiile, should have been doing. așa cum Lot ar fi trebuit să facă. There's much more about the brain development that we could mention, Putem menționa multe alte lucruri despre dezvoltarea creierului, but we'll go on here. însă vom continua. The experience in practical life is indispensable. Experiența în viața practică este indispensabilă. If the need for practical life experience Nevoia pentru o experiență practică is taken away, especially from the little boys, este înlăturată în special de la băieți. how can they know how to take care of a family Și dacă se face acest lucru, cum vor putea să învețe cum să conducă o familie? when something in the home breaks down, Atunci când se rupe ceva în casă or to take care of their family and grow food? sau să poată să crească propria lor hrană. So what does the enemy do? Și ce face vrăjmașul? And this happened especially in the 1840s and 50s and so forth. Acest lucru se întâmpla în special în 1840-1850. Something came into the schools that was robbing the young people A fost introdus ceva în școlile din vremea aceea care îi lipseau pe tineri of the needs for this practical de life nevoia experience. experienței practice. And we've had two boys this morning Am avut doi băieți în dimineața aceasta talk about or mention what was first and foremost in their hearts, care au menționat ceea ce era pe primul loc în inimile lor și în mințile lor in their play. și în joaca lor. Were they playing, being a farmer on a tractor? Se jucau oare de-a fermierului pe un tractor? Little girls, it's wonderful when they're playing house, play Este mother, minunat că fetele se joacă de-a mama, especially if their mother is home în special dacă au mame care stau and they're acasă copying their mothers. și ele o copiază pe mamele lor. What came into the schools in the 1840s and thereabouts? Ce anume a fost introdus în secolul XIX? Was sports. Au fost sporturile. We're told study what was going on in that time period Dacă studiem ceea ce s-a întâmplat pe vremea aceea, because a lot of the churches just shut down listening to what William Miller was talking about. multe biserici ascultau ceea ce predica William Miller. William Miller studying the prophecy, the 2300 day Pe prophecy. vremea aceea, Miller a studiat profeția celor 2300 de seri și dimineți Thinking that Jesus was coming back. și el a crezut că Domnul Isus revenea Get foarte ready. curând. Și el predica mesajul fiți pregătiți. The church doors were open to it. Și ușile bisericilor erau
deschise. but then they began to close. Însă, după un timp, ele au început să se închidă. And one of the reasons that I have read about is that the schools at that time were teaching industry, Și una dintre materiile care erau predate în școli de pe vremea aceea era educația industrială. but what came in to take that place? Însă ceea ce a venit și a înlocuit acea materie Sports. a fost sporturile. And so when you think back about your education, Și dacă priviți în urmă la educația voastră, and of course in education there's a need for physical development, și bineînțeles că este nevoie de educație fizică, most schools had in physical education și majoritatea școlilor aveau Sports. educație fizică și aveau sporturi. And as I was learning about this when I was learning true education, Și atunci când studiam adevărată educație și am studiat lucrul acesta, I addressed our church m-am adresat bisericii mele and church school. și școlii noastre de And I biserică. said, let's have a garden. Și am propus să avem o grădină. And they said, well, no, we can't do that. Și au spus, nu putem face acest We lucru. want to spend some money on a gymnasium. Vrem să investim niște bani într-o sală de sport. We have a baseball, what do you call that? Field. Yes, Avem un teren de basket so they just kind of threw out the garden aspect. și au lăsat deoparte ideea unei grădini. But I ended up just taking my son at that time Însă home, mi-am luat copilul acasă and we put in a garden in our home. și am făcut o grădină la noi acasă. Now we can share this truth with others. Noi putem să împărtășim acest adevăr cu alții, The most important thing is that we implement it. We do what God însă is lucrul saying. cel mai important este să-l punem noi înșine în practică. So the experience in practical life is indispensable. Experiența în viața practică este indispensabilă. The first thing that's mentioned here in the book Education is order. Primul lucru care este menționat în cartea It's Educație our este character ordinea. quality this week. Este trăsătura noastră de caracter pentru săptămâna aceasta. Thoroughness, Minuțiozitatea, punctuality, punctualitatea, self-control, stăpânirea de sine a sunny temper, și un temperament senin, evenness in disposition, o constanță a dispoziției, self-sacrifice, jertfirea de sine, integrity, integritatea, courtesy. curtoazia, These are all part of that robe of și righteousness. toate acestea fac parte din haina neprihănirii. These are qualifications that are not just qualifications, but they're essential. Toate acestea sunt calități, însă nu sunt doar calități, sunt calități esențiale. And it's not something that I can make Nu este ceva pe care eu pot să-l and fabric put on, și să mi-l pun pe mine, but God puts it on us. însă Dumnezeu ni-l pune pe noi. But I have to know what it is. What does Însă- it mean to be thorough? Însă eu trebuie să cunosc ce înseamnă toate aceste lucruri, ce înseamnă să fim meticuloși, What does it mean to be orderly? ce înseamnă să fim ordonați. So I do have another bag here. Am un alt lucru aici în sacoșă. And let's see. Would Haideți you să come up? vedem. Vrei să vii în față? If we want our children to be clothed in Christ's righteousness, Dacă vrem ca ai noștri copii să fie îmbrăcați cu haina neprihănirii, then we must have it on, right? noi înșine trebuie să-l avem, Would you mind Pe putting noi. this on for me? să ne îmbrăcăm cu el. So one of the first things people see is, Unul dintre primele lucruri pe care oamenii îl văd and I heard the name
Și Joseph, am auzit numele Iosif. right? All right, so what was Jacob's, the father, what was his reason? Care a fost motivația lui Iacov, a tatălui lui Iosif? Why did he give Joseph a coat of many colors? De ce i-a oferit lui Iosif o haină cu multe culori? He loved him Fiindcă îl iubea. more than everyone else. Fiindcă îl iubea mai presus de oricine altcineva. Those, what? Remember of the covenant. Reminder of the covenant. Să fie o amintire a legământului. What was it that Adam and Eve lost when they sinned? Ce au pierdut Adam și Eva în Eden? They lost their robe, didn't they? Ei au pierdut haina lor, The robe of light. haina lor de lumină. We're studying about light. Am învățat despre lumină. What color is light? Ce culoare are lumina? All the colors. Toate culorile. We can see it in the rainbow, Putem să vedem în curcubeu the visible light spectrum. How beautiful it is, isn't it? cât de frumos este spectrul luminii. Da. The rainbow, we can only see half of it. Noi putem să vedem doar jumătate It's a dintr-un curcubeu. full circle. Este de fapt un cerc întreg. Whose throne is in the center? Al cui tron este în centrul curcubeului? And today, Este a celui atotputernic. Iar astăzi, what does the rainbow represent? ce reprezintă curcubeul pentru noi astăzi? But there won't be a flood again? That's so precious. Praise God. Că nu va fi We want our din nou children potop. to know spiritually what it means. Și noi vrem ca copiii noștri să învețe ce înseamnă din punct de vedere spiritual. Because in the world all around us, we see Sodom and Gomorrah. Fiindcă peste tot în jurul nostru noi vedem Sodoma și Gomora. Sodom and Gomorrah is robbing this rainbow. Sodoma și Gomora îi lipsesc pe ai noștri copii de acest curcubeu. It's robbing the world today Și of eternal life. și fură lumea de viață veșnică. If we don't have on the wedding garment, Dacă nu avem haina pentru nuntă, that robe of righteousness that Christ wants to put on us, acea haină a neprihănirii pe care Hristos vrea să ne o punem, we will not go into the wedding. noi nu vom putea intra în sărbătoarea anunții. Satan is mocking Christ today. Satana își bate joc de Hristos. We want our children to see the truth. Noi vrem ca ai noștri copii să vadă adevărul. This is what God is going to put on us Acesta este lucrul pe care Dumnezeu ne-l va pune every day as we pray atunci când ne vom ruga for the Holy Spirit. pentru Duhul Sfânt. Because it represents the character of Christ. El reprezintă caracterul lui Hristos. In the sunlight material, În materialele Sunlight, when a child turns 9, atunci când copilul atinge vârsta de 9 ani, they get to make a rainbow covenant book. ei au un caietel în care vor studia curcubeul legământului. They get to learn more about what it means, what a covenant means. Și învață mai mult despre însemnătatea legământului. We don't have to wait till they're 9. Nu trebuie să așteptăm până când ating vârsta de 9 ani, But true education helps the child to see that this is the goal. dar adevărata educație ajută pe copii să înțeleagă că aceasta este ținta. This is the goal of God's system of education. Aceasta este ținta sistemului de educație a lui Dumnezeu. We're to warn the world not to take the mark of the beast, Noi trebuie să avertizăm lumea să nu primească semnul fiarei,
But are we teaching our children how to have the image of God? Însă învățăm oare pe copiii noștri cum să primească semnul lui Dumnezeu? And yes, it is all about putting on that robe of righteousness. Și totul se leagă de îmbrăcarea hainei neprihănirii. If our children understand that, can they give the message? Dacă copiii noștri înțeleg acest lucru, vor putea ei să predice acest mesaj They can give the warning message. și ei vor putea să avertizeze lumea. Put on the robe of Christ's righteousness today. Îmbrăcați haina neprihănirii lui Hristos astăzi. And each of these colors represent a part of God's character. Și fiecare culoare reprezintă un aspect al caracterului lui Dumnezeu. And this week, we can be looking for colors of the rainbow. În săptămâna aceasta, pe parcursul săptămânii, putem să căutăm culorile curcubeului. And the older children can begin to write down that red represents Iar copiii mai mari pot să-și noteze sacrifice, blue. că culoarea roșie Let's go in the- reprezintă jertfirea. Good. Let's go in the order of the rainbow. So we have red, Avem culoarea roșie, orange. apoi avem portocaliu, Yes. apoi galben. Let's give the spiritual lesson, okay? So red is Haideți să vedem sacrifice, corespondentul spiritual. Orange. Roșu, jertfă, portocaliu. what does orange represent? Ce reprezintă culoarea portocaliu? Judgment. We're in the Judecată. judgment hour, Suntem friends. în ceasul judecății. So when you see orange, say judgment. Și atunci când vedem Then culoarea what color? portocalie, e vorba despre What's yellow? judecată. Divinity. Galben reprezintă divinitatea, And then green. apoi avem culoarea verde. Oh, we have some green over here. Avem ceva verde aici. There, yeah. What does it represent? Ce reprezintă culoarea verde? Faith. Credința. Faith. And then what color? Ce culoare urmează apoi? Blue. Albastru, Obedience. care înseamnă ascultare. Purple. Și culoarea mov, Royalty. um, Royalty. regalitate sau All right. Would you like to take that off now? împărăție. So Joseph's coat can remind us of the robe of Christ's righteousness. And I think, go ahead. Haina lui Iosif Thank you, ne sir. amintește de haina neprihănirii. I think that Jacob had that in mind as well. Și cred că și Iacov avea acest lucru în minte. And maybe Joseph exemplified it more than the brothers. Și poate că Iosif a exemplificat acest lucru în viața lui mai mult They decât were frații jealous. lui. Ei erau invidioși Maybe they didn't understand. și poate nu au înțeles. We mentioned Hannah today. Am menționat cazul Anei. After she took Samuel to the temple, După ce l-a dus pe Samuel în templu, she made him a coat every year. ea îi făcea o haină în fiecare an. Why? De ce? Was the coat always a different color to represent all the spiritual? I don't think so. We only have mentioned of the Joseph's coat of many colors. Întrebarea a fost dacă făcea de culori diferite ca să-i amintească de diferitele aspecte spirituale, însă nu știm acest lucru. În Biblie este doar menționat haina lui Iosif având multe culori. The priests on the Sinai desert floor had white robes. Preoții din vechime ei aveau haine albe. White represents purity. Culoarea alb reprezintă curăție sau puritate. And so, once again, it's the spiritual lessons that's the higher education. Și din nou învățăm că lecțiile spirituale sunt de fapt adevărata educație înaltă. What the things our children see and look upon, Ceea ce copiii noștri văd cu ochii lor, they need to see how those things point to heaven. trebuie ca ei să-și dea seama de lucrurile la care îi îndreaptă acele lucruri. If they're not pointing toward heaven, do we want to behold them? Dacă lucrurile pe care le vedem nu ne arată spre cer, vrem să continuăm să ne mai uităm la ele, We need to look away. trebuie să ne îndreptăm privirea.
Everything in the Garden of Eden was beautiful to behold. Și totul care era în grădina Eden era plăcut la vedere. After sin, is it beautiful to look at a dead leaf? După căderea în păcat, este frumos oare să ne uităm la o frunză moartă? How did it make Adam feel? Cum l-a făcut pe Adam să se simtă? We're told that when he saw the leaves die, Ni se spune că atunci când a văzut frunzele uscându-se, he mourned over that more than we mourn over a dead loved one. el a plâns după acea frunză mai mult decât plângem noi pentru cei dragi ai noștri. But God has turned something that was bad Însă Dumnezeu into a something that's good. transformat un lucru rău într-un lucru bun. So, do you put dead leaves on your garden? Uneori puneți voi frunze uscate în grădină Do you? They fall, câteodată. They fall on your garden? but then we clean it up. Clean it up. Uneori cad în grădină, dar apoi le strângem But you frunzele. can make compost with those dead leaves Însă putem să folosim frunzele uscate pentru a face compost, because it enriches them. fiindcă îmbunătățește solul și fertilizează. Enriches the soil. Fertilizează pământul, solul. And that can remind us when we die to self, Și acest lucru ne poate aminti că atunci când murim față de euul nostru, when we become humble, atunci când ne smerim meek and lowly, și devenim blânzi și smeriți, we are enriching the soil around us. noi putem să îmbogățim solul din jurul nostru. And soil represents what? Și ce reprezintă solul? The heart. The heart. Reprezintă inima. It's part humility, dying to self is all part of that robe of righteousness. Smerenia face parte din acea haină a neprihănirii. I'm not sure how much time I have. Someone tell me, okay? Because you're getting hungry? Words, attitude, deportment. Cuvinte, atitudine și comportament. Because there is so much cheapness of character, Pentru că pretutindeni în jurul tinerilor sunt caractere de joasă speță so much of the counterfeit all around the youth. și multe falsuri, And we have to watch our children and the influences around them. și trebuie doar să privim la copiii noștri și influențele care îi înconjoară. There is the more need that the teacher's words, Se face simțită o mare nevoie ca vorbele învățătorului, attitude, atitudinea and deportment și comportamentul său should represent the elevated and true. să reprezinte pe cel elevat și adevărat. Children are quick to detect affectation or any other weakness or fraud or defect. Copiii percep cu rapiditate când este vorba doar de paradă sau de orice altă slăbiciune ori defect. Like my little girl who would say, "Tell the truth." Ca și fetița mea mică care spunea mereu, spune adevărul. A teacher needs to have physical vigor, Un învățător trebuie să aibă vigoare fizică. and you can see that the children here, one has on a uniform like a doctor's uniform or scientist. Vedeți aici în imagine că fetița din dreapta are un halat medical, The other explorer, cealaltă e îmbrăcată ca și un explorator The adult looks like he's selling flowers. și adultul din imagine arată ca și cum ar vinde flori. yes, she has an apron on. Are un shorts. Are these children having a good time? Se distrează acești copii din imagine? It's hard to tell Nu because you știm can't see their exact. faces except for this one. I think they were having a good time. Cred că au avut un timp plăcut. What about these children? Ce putem spune despre acești copii?
What we did in the forest is we went and we found a tree that had fallen. Ne-am dus în pădure și am găsit un copac care căzuse And over time, it decomposes. și pe măsură ce trecea timpul, acest copac And so s-a descompus, this a young putrezit boy had a wagon. și acest copilaș avea o roabă. This young boy had a wheelbarrow. Un alt copilaș avea tot o roabă And the mother had a adult wheelbarrow. și mama lui i-a dat și o roabă mică, un cărucior pentru... These are true toys. Și acestea sunt adevăratele jucării. Toys that teach children how to use tools Jucării care învață pe copii cum să folosească unelte adevărate for practical life. pentru viața practică. I'm so thankful that when I was younger, Sunt atât de recunoscătoare că atunci când eu eram mică, I learned how to use a wheelbarrow. am învățat cum să folosesc o roabă I had to shovel horse manure. și cu o lopată încărcam bălegar. I didn't really think about shoveling horse manure because I loved horses. Și nu îmi păsa că era bălegar de cal, eram foarte bucuroasă să folosesc But it was all uneltele part mele. of having horses. Și era parte din a avea bucuria de a avea cai. So this mother didn't know what to do with her children. Mama acestor copii nu știa ce să facă cu copiii She was a ei. professional, Ea e pregătită într-un anumit well domeniu, educated, foarte bine educată, but she came to me because she didn't really know what to do with her boys. însă a venit la mine neștiind ce să facă cu băieții ei. How do I teach them? Cum îi pot învăța? And so we went, we got this decomposed tree Și am mers la acest copac and went and put it on one of my garden beds. și l-am dus și l-am pus pe un strat la mine în grădină. The mother didn't really know how to dress for the garden. Mama nu prea știa cum să se îmbrace ca să She didn't pentru know lucru în how to grădină really dress the boys. sau cum să îmbrace pe băieți pentru lucru în grădină. There's so much, so many little details that one needs to learn. Sunt atât de multe detalii pe care trebuie să le învețe cineva atunci când Did those boys look like they had a good time? încep. Au avut un timp plăcut acești băieți? We have to teach them what it means to have a good time. Și trebuia să învățăm ce înseamnă să ai un timp plăcut. We have to teach and train our children what it means to be happy. Și ar trebui să învățăm pe copiii noștri ce înseamnă să fie fericiți. Happiness comes from service, Fericirea vine în urma slujirii, from practical, useful work. vine în urma lucrului practic. How many of you have heard of Disneyland? Câți dintre voi ați auzit de Disneyland? Is it a place you would want to take your children? Este un loc la care ați vrea să îi duceți pe copiii voștri? Ah, Spune David că copiii vor să meargă acolo, dar părinții n-ar trebui să-i ducă acolo. I grew up living in California, Eu am crescut în statul California and everyone went to Disneyland. și toată lumea mergea la Disneyland. So I didn't see it as wrong. Eu nu priveam acest lucru ca fiind ceva I took rău my little boy to Disneyland. și l-am dus pe băiețelul meu la Disneyland. I said, this is fun. Și am spus că acest lucru este un lucru amuzant. When I finally grew up Însă când în sfârșit am in crescut the și truth, eu, în adevăr, and my sister one day says to my children, you want to go to Disneyland? și într-o zi sora mea i-a întrebat pe copiii mei, vreți să mergeți la Disneyland? I said, no, my children aren't going to Disneyland. Și eu am spus că nu, copiii mei nu vor merge acolo. She thought I was really mean. Și ea a crezut că am fost rea. I hate to bring this up here, but and if you think it's not appropriate, A trebuit să menționez acest lucru dacă cumva credeți că n-a fost potrivit. do you know the main character in Disneyland?
Știți care este personajul principal la Disneyland? Mickey Mouse. What is Mickey Mouse? Ce este Mickey Mouse? A mouse. Is a mouse clean or unclean? Este un șoarec. Este un șoarec curat sau necurat din A punct de mouse vedere al is Bibliei? unclean. Este un animal necurat. He is illustrated as a wizard. Este portretizat ca un wizard, What does the Bible say about vrăjitor. going to wizards? Witches? Ce spune Biblia despre atunci când cineva merge la un vrăjitor? Samuel told Saul to kill all the wizards. Yes, kill them all. În Biblie trebuia să fie omorâți The acești fel de truth is oameni. what we want our children to know, Noi vrem ca copiii noștri să cunoască adevărul, so they can give the warning message. ca și ei să predice ultimul mesaj de avertizare. High literary qualifications are needed for teachers. Just a minute. It would Okay, be I can find it. So, calitățile necesare sau o înaltă calificare literară with physical health and uprightness of character should be combined high literary qualifications. împreună cu sănătatea fizică și un caracter drept, ar trebui combinată și o calificare înaltă în domenii literare. The more of true knowledge the teacher has, the better will be his work. Cu cât cunoaște un profesor mai mult și are mai multă cunoștință adevărată, cu atât mai bună va fi lucrarea sa. The schoolroom is no place for surface work. Sala de clasă nu este un loc pentru o lucrare de suprafață. No teacher who is satisfied with superficial knowledge will attain a high degree of efficiency. Niciun profesor care se mulțumește cu o cunoaștere superficială va atinge un înalt grad de eficiență. A teacher's advantages may have been limited so that he may not possess as high literary qualifications. Poate că ocaziile învățătorului au fost limitate și nu poate să aibă acele calificări literare pe care și le-ar dori. And I would say that as your children are very small, that's when you can acquire some of these Și qualifications. pot să spun că atunci când copiii voștri sunt mici, atunci puteți dobândi multe dintre aceste calități. If he has true insight into human nature, Chiar dacă posibilitățile lui au fost limitate, dacă are o cunoștință sau o percepție corectă asupra naturii umane, if he has a genuine love for his work, dacă are o dragoste adevărată pentru munca sa an appreciation of its magnitude, și o apreciere a măreției lucrării and a determination to improve, și o determinare, hotărâre să avanseze, să îmbunătățească, if he is willing to labor earnestly and perseveringly, dacă este dispus să învețe în mod perseverent și earnestly, da, cu perseverență și hotărât, da. being earnest and persevering is part of this robe of righteousness. Și a fi perseverent și nu vine cuvântul română. Earnest? Poate cineva să mă ajute? Dedicat, da, mulțumesc. Face parte din haina neprihănirii. He will comprehend the needs of his pupils, El va înțelege nevoile elevilor săi and by his sympathetic, progressive spirit, și prin spiritul lui plin de simpatie și progresiv, will inspire them to follow as he seeks to lead them onward and upward. El îi va inspira să-l urmeze
în timp ce el însuși merge înainte și în sus. The deeper the sense of responsibility, Cu cât este mai adâncă simțul responsabilității and the more earnest the effort for self-improvement, și cu cât mai fierbinte este efortul pentru dezvoltare personală, the more clearly will the teacher perceive and the more keenly regret his own defects. cu atât mai clar va vedea profesorul defectele lui și cu atât mai mult va regreta acele defecte care îi împiedică utilitatea. Because our defects of character hinder our usefulness as teachers. Defectele noastre de caracter ne împiedică eficiența ca și profesor. As he, the teacher, beholds the magnitude of his work, Pe măsură ce profesorul vede și observă mărimea lucrării, its difficulties and possibilities, dificultățile și posibilitățile ei, often will his heart cry out, "Who is sufficient for these things?" adeseori inima lui va striga: cine este în stare de aceste lucruri? God is telling us he has an open door Însă Dumnezeu ne spune că are o ușă deschisă pentru noi and no man can shut it, și nimeni nu poate să închidă. but God is going to shut the Însă door. Dumnezeu va închide. Probation Ușa. is coming to a close. Timpul de probă se încheie, We have a short time left, avem puțin timp la dispoziție, but what we need is today. însă ceea ce avem nevoie este disponibil That's all we astăzi. need. Și tot ceea ce avem nevoie este ziua de Do our astăzi, best today. să facem ce putem mai bine astăzi. Jesus says, "Call unto me and I will answer thee. Domnul ne spune: cheamă-mă și eu îți voi răspunde. I will instruct thee and teach thee Te voi învăța și îți voi arăta in the way which thou shalt go. calea pe care trebuie să mergi I will guide you with mine eyes. și te voi conduce cu ochiul meu. Even unto the end of the world I am with you." Și eu sunt cu tine până la sfârșitul veacului. As the highest preparation for your work, Ca cea mai înaltă pregătire pentru lucrarea ta, I point you to the words, the life, the methods of the Prince of Teachers. îți îndrept atenția spre cuvintele, viața, metodele prințului învățătorilor. I bid you consider him. Vă îndemn să-l considerați pe el, să-l luați în considerare. Here is your true ideal. Aici se află idealul vostru. He's the target. El este ținta. Behold it. Priviți-l. Dwell upon it Meditați asupra lui until the spirit of the divine teacher Până- shall take possession of your heart and life. până ce Duhul învățătorului divin va lua în stăpânirea inima voastră și viața voastră. Reflecting as a mirror, Și trebuie să-l reflectăm ca într-o oglindă. our children are reflectors of who we are. Copiii noștri sunt o reflecție a ceea ce suntem noi. We're to reflect the Son of Righteousness, Vom reflecta noi soarele neprihănirii, reflecting as a mirror reflectând ca într-o oglindă the glory of the Lord, slava Domnului. you will be transformed into the same image. Veți fi schimbați după același chip. This is the secret of power Acesta este secretul puterii. over your pupils. Puterii în lucrarea voastră cu elevi. Reflect him. Să-l reflectați pe el. And lastly, there's a few references or resources here. Aici sunt câteva resurse. We'll leave it up for a bit Vom lăsa slide-ul where you can get more information on true education. ca să puteți să vă uitați la aceste linkuri și aveți mai multe informații despre adevărata educație. And in Serbia, there is, on the bottom here is a website where this lady is
translating into Croatia, Serbian language, some of the Sunlight material. Este și un link în limba din Croația și Serbia și este o doamnă care traduce materialele Sunlight și le puteți accesa acolo. God's children are waking up. Copiii lui Dumnezeu încep să se trezească. We're prisoners of hope. Suntem prizonieri ai speranței. Let's take what God has given us Să luăm ceea ce ne-a dat Dumnezeu and do it. și să facem. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Father in heaven, we thank you for today. Tată Ceresc, îți mulțumim pentru ziua de astăzi. You've given us a treasure, Tu ne-ai dat o comoară, a new day to live out for you, o nouă zi în care putem să trăim pentru Tine, a new day to train our children your way. o nouă zi în care putem să îi educăm pe copiii noștri în calea Ta, A new day for the children to behold in their parents o nouă zi în care copiii pot să privească în viețile părinților lor your character. caracterul Tău. This is the goal of education. Aceasta este ținta educației Fulfill it within us, is my prayer. și te rog ca Tu să împlinești această țintă, acest scop în viețile noastre. Bless each one here. Binecuvântează fiecare persoană aici. Thank you in Jesus' name. Îți Amen. mulțumesc în numele Lui Isus. Amin. Amen. Thank you, thank you, thank you.